Salut, eu sunt Andrei la Byte. Bine m-am găsit la un nou episod pe acest canal cu Ultimate Ninja Storm. Episodul numărul 4, cred că. Hai să continuăm. Mergem mai departe și aici avem Chunin Arc. Am trecut foarte mult, am ajuns la... Nu mă interesează asta. Așa, nu, ies, plec aici, așa, bun. Am trecut de multe, m-am bătut cu Neji, cu ăsta, cu... Kiba, cu Gara, cu Temari, cu Ino, cu așa, cu de toți. Și am ajuns la ăsta, la penultimul, să zic așa, de la Chunin Exam. A match with a pervy sage. After Naruto, așa, nu știu ce, chakra, nu știu ce. Și ăsta, Jiraiya vrea să-l ajute să își descopere sau să-și folosească chakra roșie. Aia de bună. Și da, îl ajută, o să vedeți și voi. Nu știu ce faci acum, nu știu ce trebuie să fac, dar cred că acum am un back-off pervy sage. O să zicem așa. Bine, așa... Ok. Cât de bun e acest bătrân. Vedem cât de mult e finit. Să puțin combo acolo. Păi am chiar să folosesc chiar ultimat, aia zis, să zic. Bun. Îmi place mult să fac taijuțe așa puțin. Păi dai. Dai, mă. No, dai, mă, substitution. Nu știu ce mișcare vreau să fac. Nu. Asta. Și pom. Frumos. Nu. Dă-i substitution. Dă-i, bă. Dă-mă, să nu-i. Uf. Bun, ne-a plăcut asta. Nu, da, substitution mult. Unde ești? Rasengan! Nu știam că poate să decoră Rasengan. Bine, știam că poate să decoră Rasengan oricum, dar... Nu, știam că e un combo cu Rasengan. Al lui. Bă, frate, nu pot să cred că mă bate. Nu fac condition, nu. Nu, uite-mă de aici. Hai, te l-am făcut condition. Stronger. Mission accomplished. Character Jiraiya. Ia să mai vedem. E, și ultimul este cu Naruto vs. Kamabunda. Mâncați, ne batem cu... Ok, asta o să fie șmecher. Ne batem cu Dita mai broasca. Ok, asta este un fel de boss. Hai să vedem. Kamabunda. Ia uite-l. Reversal of the master servant relationship? A fierce battle between Naruto and Kamabunda. Kamabunda. Păcat. Ia uite-l, mânca. E asta de animație. Nu pot să dau hit-uri în afară de... Momentan, cred că putem doar așa să-i dăm, nu? Da, e altă. Tot cu asta pot să-i dau.
Așa, uite așa. E, acum putem să-i dăm. Dai, mă. E mult de mei. Dai, mă, dai. Să-i la fraier, că nu știu. Asta e ce mai nașp. Rampage. Aaa, ok. Mam. Fuck. Ok, deci trebuie să mă duc de lângă fac. Dă-i-mă. Dă-i-mă Luca Mabunta. Da, da, nicio problemă. Understand. E mai repede cât o oară. A fost. Stai, mă. Bine, desfărcăm bine. Bring down the house, nu. Trebuie să se bring down the house. Ok. Aia, YB! Mamă! Stai greu să nu greșesc. Uite-l pe Naruto. Să duc un jutsu. Haide, mă! Dă-te, cred că face lanțul în aer, mâncate. What the fuck, n-ai. Bebebebe! Mergeam. Nada aí, tchau. A dormit. Aici îl duce la spital. Șmecher, șmecher, ultimul boss. Bine, aici ultimul boss. Na, bossul. Am spus șmecher, mi-a plăcut. Bun, și am trecut de Chunin Arc. Și acum suntem la... Deci am trecut de Chunin Arc. Am trecut de Genie, am trecut de Chunin. Suntem la Leaf Destruction Arc. Uuu, da chiar. Ok. Bun, următoarea. Și aici zică de The Chunin Exam Finals Begin. Ok. Naruto cu Neji. Mamă, bă, lupta asta a fost bă, a fost șmecheră. N-a fost așa de șmecheră gen ca Lee și Lucara. Dar a fost șmecheră, ce să zic. La așa mult cum am pe Naruto ăsta. Trebuie să aici. Ia. Power. Dai, mă, dai.
Bun. Am ăla și se ferește de atacuri, nu vreau să atac aici. Nu mai ușor dacă ne dăm jos de aici. Bun. Mai cam dat aici. X, A, X, Y, B, B, X, X, B, mamă, l-am spart. A fost una bună de parte. Ia. E împănești acolo în capăt. Ia uita. Last one. Era interesant dacă se întâmplă asta la cine exam. Asta nu s-a întâmplat asta. Nu, asta să nu am vrut să fac asta. Da-i mă. Asta e puțin taijutsu așa până la final. El fiind de taijutsu ăsta, da, un fel de taijutsu. Se bazează pe unor puncte sensibile, să zic așa, de corpul lui, unde blochează chakra, să zic așa, băia cu gana, nu știm noi de asta. Hai să vedem, mai departe. Ce mai avem? Mai avem cu o bătălie. The Chun Exam Sleeper Peak. Și Camaro Temari, da, da, da. Dar bătălia asta a fost bad, să zic așa, pentru și Camaro, un pic... Grea la început, dar după a fost vede și că mă rog. Mi-a plăcut ce să zic. cred că a fost amul de 200 IQ. Omul ăsta e 2000 IQ. Și că mă rog. Mandala, da. Aoleu. Eu cam dăm, nu știu cum să zic. Cam prea rapidă bătălia asta. Mergem pe ea. Yeah, stai. Stai, bă. Nu, am stai greșit la băieți. Vreau să fac chestia, am văzut că s-a lăsat, ce nu s-a jos. Stop, bă, nu știu ce, ok. Hai. Asta este. Mai departe. Mission accomplished. Ok. Temari, să zicem, mission. Următorul mi se pare că e gara cu Sasuke, da. Sasuke și acum avem parte de Sasuke schimbatul. Adică așa. Sasuke în altă formă, să zic așa, mai mare, uite, mai cu alea pe bandana, pe mână, nu știu, altfel, nu știu, mi s-a părut foarte beles în forma asta, zic așa, costumat așa, nu știu, cu haine astea. S-a părut... Lupta asta a fost, din păcate n-a fost wow, cauza că s-a oprit. Nu știu de ce mă bază chiar așa de rău. Oooo, ți-am cam dat-o. Almește. De acolo, dă-i. Chidori. Ia, Chidori, mă, frate, mamă. Da, asta vezi. Nu vreau ăsta. Vreau Chidori. Dă-i mă Chidori. Bam.
Și pe chiar și dori. Lasă-mă de aici. Bă, dar dă-te, îi prinde asta într-un combo, n-ai ce să mai faci. Acolo. Bun. Aici e căcalul în linie dreaptă, mâncați. Nu dă și el puțin stânga, puțin dreapta. Da, avem cam aceeași viață. Nu prea îmi place asta. Dă-i mă cu Chidoriu. Bun. Hai chiar nu stai aici. Uite-o pe el. Nu lăsa. Și dori. Bam. Nu pot să cred. Mamă frate. Atât. Nu era mai smecher să închei cu Chidoriu. Is playtime over already? Să-ți uciua. Bun. Și aici trebuie să se mai bată. Bine, nu știu cine câștiga. De unde să știm, dar presupun că Gaara era foarte puternic la momentul ăla. Bine frate, am înțeles multe chestii. Mai departe avem ok, avem niște training. Defense and in the forest. Dar chiar am vrea să-l facem și pe ăsta. Și mai avem foarte mult de la Leaf Destruction, Destruction Arc. Dar De ce mă duce minte la altul ăsta? Nu știu ce, am impresia că efectiv Naruto s-a terminat cu genul de penultime bătălie, să zic așa, cu Gaara. Nu, a fost prima oară așa, a fost cu Gaara, apoi a fost cu... apoi a fost cu ăsta, zic. Nu vine. Mama, aici când Kakashi a pus la dispoziție pe tinele lui. Nu știu cum îl cheamă, da? Poate știți voi. Așa, după aia merge după Tsunade și apoi le bătălea cu toții. Aia e chiar foarte mare Naruto. Destul de mare. Deci să-l prindem sau să-l ajungem? Că nu-mi dau seama de ce l-am prinde. Ei, dau, trebuie să-l ajungem. Presupun. Mai am zis că nu... Hai, dau. Bun. Mai avea puțin și pierdeam, dar hai. Bun. Bun băieți, eu o să lăsăm și un episod aici. Dacă a plăcut, nu uitați acolo să apăsați un like, să strângem foarte, foarte multe like-uri, să vă abonați în caz că ne-ați făcut deja. Eu am fost Andrei Elbait, v-am lăsat. Pa, pa!